Jaja, Bajola, Baba! Salutare sucevenilor! Pe Bucovina TV, la Viața în Suceava, Steve sunt alături de voi într-o zi în care dorim să discutăm despre transportul public local. Ei bine, nu exact despre cât de bun sau poate nu este transportul public local. Trebuie să recunoaștem că în ultima vreme putem spune că avem un transport public local rezonabil în Suceava. Ci despre o decizie care se aduce în discuție în Consiliul Local la noi de interzicere a transporturilor gratuite oferite de către diverse magazine. Ei bine, este o problemă pentru că, bineînțeles, și pe noi cetățenii ne interesează ca transportul public local să funcționeze. Da? Atunci când alții merg gratuit în diverse locuri, chiar dacă nu au de mers la un anumit magazin, într-o oarecare măsură, dacă lucrul acesta se întâmplă într-un timp îndelungat, poate să ducă la diverse pagube pentru transportul public local. Și bineînțeles, cred că aceasta a fost și discuția în Consiliul Local. Să aflăm ce gândește suceveanul. Pentru mine e bine. Autobuzul circul acolo, na. În perioada de vârf acolo e cam răruț acolo, dar în rest circule. Sincer să vă spun, nu știu, pentru că nu locuiesc în oraș. N-am circulat astăzi. Era, cred că bine, nu? Am legitimații. Dar mă duc pe jos că vreau să mă mișc. Aha. Să fac mușchi. Dar cum e transportul? Domnule, e bun, domnule, față de alte județe, e foarte bun. E curățat, frumos. Astăzi, da, șoferii ăștia mai frânează brusc și vine înainte ca rața dacă nu te ții de ceva, domnule. Nu știu. În Suceava, autobuzele? Sunt ghesuite. Autobuzele. A, deci autobuz. Da, eu fac vazarul. Păi mai mult, na, autobuzul pe care circulă până în centru și mai departe nu prea am traseu ca circul mai departe. Cu ce să merg? Cu mașina. Mașina proprie? Nu proprie. Cu autobuzul? Autobuzul, da. Autobuzul, maxi, taxi, depinde ce vine mai repede, domnule. Domnule, cu autobuzul, pentru că ăștia cu maxi, taxi, ce bani, dacă n-ai, nu e valabil legitimația la maxi, taxi. Mașina personală. De ce? E mult mai comodă, nu e așa înghesuită. N-am fost niciodată. Niciodată. Nu, m-am dus, că eu merg la bazar și merg cu autobuzul, am abonament. Mai puțin merg cu transportul gratuit. Aha. Da. Niciodată, având în vedere că vin foarte rar la oraș. Stau la țară. Foarte rar. Aha. Pentru că merg cu mașina. Domnule, e bine, dar eu nu prea fac transport cu acele. O dată la 2 săptămâni. A, deci ai mers. Foarte bine ar face. Foarte bine că ar veni la bugetul local ceva bani, dar așa fiecare vrea pe gratis să meargă. Da, eu și să spun, acolo dacă ar fi un traseu acolo care să meargă prin aproape de magazine pe acolo, ar fi binevenit. Dar dacă nu este un transport acolo care să meargă prin apropiere pe acolo, atunci sunt nevoiți la magazin de acolo ca să pună transport separat acolo ca să... Nu știu ce să vă spun, nu știu. Nu știu dacă nu prea circul, nu știu. Da, păi astea sunt pentru magazine specializate. Nu cred că ar influența transportul public local, nu? Păi aici... Nu mi se pare. Și copilul meu merge la mall cu autobuzul și bine. Pe mine mă scutește de niște bani. Acum, nu știu dacă înainte autobuzele astea locale intrau prin mall, nu? Acum nu mai intră. Deci eu am siguranța că el vine de acolo în siguranță, până acasă. Nu mi se pare normal să fie scoase. Ei, domnule, e bine pentru că eram prea mulți călători care mergeau în direcția aia, domnule. Sau așteptai prea mulți. Ca, de exemplu, doiul care făcea la un mall acolo, așteptai prea mult. E bine ce-au făcut ăștia cu magazinele. Nu, e mai bine așa. În transport mai civilizat un pic, față cum era. În atunci, pe perioada de iarnă acolo, erau probleme. Tot timpul erau probleme acolo, în special la grupul școlar, aici erau probleme. Nu. Sunt mai bune celelalte.
Sunt mai bune cele de acum, da. A, nu. Oricum mergeau foarte încet. Și le săreau coardele alea imediat. Nu. Nu, asta nu. Doamne, îmi pare rău, eu am lucrat cu șofer, conducător auto, așa, dacă nu am dus dorul de transport, unde am vrut să mă duc. Așa că alții care nu au beneficiat ca mine, poate îi pare rău. Transportul public local. Trebuie să recunoaștem că la noi în Suceava lucrurile stau bine. S-au schimbat multe lucruri în bine în ultima perioadă. Șoferii nu mai sunt, poate, așa de agresiv cum erau în urmă cu câțiva ani. Sigur, mai există și șoferi mai tinerei, poate și mai grăbiți, dar sunt destul de rare aceștia și e un lucru care trebuie să ne bucure. Cât despre această decizie a municipalității, nu putem comenta foarte multe pentru că nu suntem în miezul problemei. Dar așa cum ați remarcat, chiar și sucevenii n-au o părere clară vis-a-vis de acest subiect. În orice caz, tot se pare că sunt de aceeași părere. Lucrurile merg bine din acest punct de vedere al transportului public local în municipiul Suceava. Dacă aveți idei, păreri, impresii, vă așteptăm pe www.viatansuceava.ro. Pentru Bucovina TV, Viața în Suceava, Steve. Sponsorii emisiunii Viața în Suceava. Ai pus bani deoparte de sărbători? Sau poate vrei să faci o afacere bună la început de an? E momentul perfect pentru a-ți răsplăti chibzuința. Vino la Alsace Mod SRL, epuizează-ne stocul și ai între 15 și 20% reduceri. La noi găsești mobilă modernă din pal sau din lemn masiv, tapizată cu stofă sau piele. Sunteți așteptați de urgență la magazinul Mobila lângă Bucovina, vis-a-vis de finanțe. Interconti, specialistul tău în centrale și instalații sanitare, te așteaptă cu o gamă largă de produse, Calea Unirii numărul 24. Interconti, ți-i recomandăm cu multă căldură. În decembrie și ianuarie, Interconti îți face cadou cele mai ieftine centrale termice și pe lemne. Avem super oferte la calorifere, robineți, țevi și accesorii. Interconti, Calea Unirii 24, telefon 0230 526797.